Ultimul caz al inspectorului Gadget. Oricine ar fi acești doi infractori, Gadget mobilule, nu au niciun respect pentru regulile de circulație. E iarnă, tăflețul de Gadget. Îl vom pierde noi. A fost o idee bună să verificăm numărul de înmatriculare. Vehiculul e înregistrat pe numele unui anume domn Gheară, Care, presupun, nu e altul decât puternicul meu inamic, Dr. Gheară, deghizat sub un nume isteț. Mașina a fost implicată în 27 de infracțiuni, 7 bănci, răpire. Mai adaugă și vătămarea unei salate pe lista asta. Gadget mobil, ce zici dacă i-am aduce în fața justiției pe acești delicvenți? Ha! Sunt pe urmele lor! Pornește sirena! Volanul e în grija ta, Gadget mobilule. Pornește ventuzele de absorpție. Wow, wow! Gadget? N-am nimic, dar autobuzul care se îndreaptă spre mine e o problemă. Hei, ai grijă pe ce pui mâna? Tir de artilerie. Rateu. Doctor Gheară a spus să folosim asta dacă situația devine neplăcută. Germeni. Nemernicei, ca tot vorbeam despre arme și pericol. Wow! Scuze? Gadget mobil, nu știu cu ce benzină te-ai giftuit azi, dar îți provoacă gaze serioase. Wow! Pornește cârligul de ancorare. Pornește rolele de putere. Wow! Vechea tactică a uleiului alunecos. Frumoasă strategie. Nu e vorba de nicio strategie. Îmi curge uleiul. Nu mă simt bine. Asta e de rău. Situația devine din ce în ce mai rea. Am intrat pe o stradă cu sens unic. Nu mai am frâne. Ma- Inutil. Salvează-te singur, Gadget. Să-mi părăsesc partenerul la nevoie niciodată. Improbabil. Nu cunosc semnificația cuvântului a capitula, dar am de gând să-l caut în dicționar. Pornește Nicovala. Pericol îndepărtat. Sau nu. Uiai. Cum stă cu presiunea? 50/20, îl pierdem. Șurubelniță! A pierdut multe lichide, Otto. Mi-e teamă că N-am pierdut niciodată o mașină și n-am de gând să încep acum. presiunea tot scade. Vă rog, trebuie să aflu în ce stare e. Scoate-l de aici acum! Linie continuă. Trebuie resuscitat. Cablurile. Ambalează! Încă o dată! Încă o dată! Trebuie să lupți, băiete! N-am ce face. Îi voi aplica respirație gură la carburator. Nu mă menaja deloc, te rog. Am făcut tot ce am putut.
Și a funcționat, va scăpa cu bine. Otto, aș vrea să te sărut. Dar având în vedere că buzele tale sunt pline de ulei, mă mulțumesc să-ți strâng mâna. Sau renunț și la asta. Nu a scăpat încă de pericol, dar cu puțină dragoste și cu multă grijă ar trebui să fie bine cât de curând posibil. Cel puțin acesta e diagnosticul meu. Nu prea înțeleg. Ieri Gadget mobilul mergea ca os, dar azi uite ce s-a întâmplat. Privește. Are un kilometraj impresionant, inspectore. Chiar și mașinile cele mai puternice cedează. Dar va fi bine, nu? A pierdut foarte multe lichide, iar cutia de transmisie e complet distrusă. Tu cum ești? Transmisia mea e bună. Inspectore, mă interesează cum te simți. Oh, mă simt grozav. Nemaipomenit. Factura. Wow, mi-ai distrus dispoziția. Wow! Șoc imediat. Are întotdeauna efect. Așadar, Gadget a pus bețe în roate unui alt jaf comis de doi din cei mai buni agenți ai mei. Da, dar tacticile evazive din timpul urmăririi au dovedit că formula mea e un succes adevărat. Am descoperit secretul transformării moleculare. Da, iar eu am făcut un plan prin care voi utiliza formula ta pentru a-l distruge irevocabil pe inspectorul Gadget. Poftim, am făcut câteva schițe. O, doctore Gheară, sunteți un individ foarte șiret. Nu-i așa? Gata, aș vine în fire. Cum te simți, amice? Ca un automobil de lux abia ieșit de pe linia de asamblare. Penny, creieraș, voi ce căutați aici? Eram îngrijorați. Tu faci parte din familia noastră. Bună ziua, șeful! Unde sunteți? Bine, ajung acolo cât ai clipi. Șeful! Sunt aici, Gadget! Șeful, azi sunteți foarte uleios. Te învrednicești, mă rog, să-mi spui și mie ce s-a petrecut astăzi? Urmărirea infractorilor. Și, cu mândrie spun, doi din oamenii doctorului Gheara au fost aduși în fața justiției. Tu și mașina ta ați distrus proprietăți în valoare de 2 milioane de dolari. Șeful, nu poți să faci omletă dacă nu spargi câteva ouă, deși ai putea să folosești și praf de ouă. Însă praful de ouă nu e pe gustul meu. Lasă ouăle! Vreau să aflu imediat ce s-a întâmplat cu Gadget mobilul. Ei bine, a avut o defecțiune minoră. Din nou? Data trecută, marele Wambini a dus la dispariția jumătate din oraș doar pentru că Gadget mobilului i s-a spart un cauciuc. Gropile, orașul ar trebui să se preocupe de asta. M-am săturat până în gât de scuzele voastre. Pot să adaug că sunteți mai scund? Încă o boacănă, încă o gafă și Gadget mobilul nu mai e al tău. Șeful, cred că ești nițel cam nedrept, având în vedere că eu... Nu mai e al tău! Acum, du-te repede la profesorul Gorgonzola la garaj. Îți va da o mașină de împrumut până când se va repara Gadget mobilul, ai înțeles? Așteaptă! Asta e noua ta misiune. Scuza de infractori care suferă transformări ciudate și care afișează puteri neobișnuite sunt o dovadă că un nou val de infracțiuni ne-a invadat orașul. Misiunea ta: află cum și de unde își extrag puterile acești infractori și oprește-i, înainte ca metropola să înuncheze. De ce ar vrea cineva să înuncheze metropola? Să îngenuncheze, creier de găină! Și-a scrie aici. Oh, secretara asta noua mea, nu știu de câte ori am avertizat-o să verifice ortografia. Acest bilet se va autodistruge. O mică sugestie, șeful. Ar trebui să optați pentru 50 la capitolul greutate. Deci, doctore Ganglion, formula mea e gata. Ha-ha, fierbe acum în timp ce vorbim. Excelent. Inspectorul Gadget nu va ști ce l-a lovit. Odată ce... Pisică turbată, ne pârlești. Firele de păr îmi deranjează ghearele. Alo? Profesore Gorgonzola? E cineva aici? Măi să fie! Pornește jacheta gonflabilă!
Oh, sărmanul de tine. Eu sunt Gadget cel adevărat. Da, știu. Vino, inspectore, trebuie să-ți arăt o mașină. Odată ce vei încerca frumusețea asta, nu-ți vei mai dori Gadget mobilul. Nu vreau să-mi schimb mașina, am doar nevoie de o mașină de împrumut până când... Wow! Inspectore, vreau să-ți fac cunoștință cu Roadstar 2000 R2K pe scurt. Culmea tehnologiei în ceea ce privește vehiculele poliției. Frumoase curbe. Mulțumesc, domnule, încântat de cunoștință, domnule inspector. Fă-te comod, inspectore, vezi dacă ți se potrivește. Piele corintică falsă, computer de bord cu interfață multiplă, dispozitive de ultimă generație. Bună! Ce fel de funcție malefică mai îndeplinește și chestia asta metalică? Aia e cheia. Cu ea se pornește motorul. Isteț! Vrei să facem un tur, inspectore? Nu cred că mi-ar strica. Sfinte Sisoie! Pinioane de rotație maximă, încărcate turbo. Pot să produc monezi? Nu e nevoie de așa ceva. Contrafacerea monedei americane este un delict federal. Asta e sigur radio. Nu, ăla este... Lansatorul de rachete cu neutron. Excelent. Ne va fi folositor când vom pleca în căutarea doctorului Gheară. Cu asemenea tehnologie nu avem cum să dăm greș de data asta. Adică mă voi descurca cu el până când se reface Gadget mobilul. Înțeleg? E grozav! R2K, cred că nu voi avea nevoie de serviciile tale. Gadget mobilul va fi externat azi. Știu că e o mare dezamăgire pentru tine. Noua formulă, varianta roșie, sper că vă va satisface toate pretențiile. Și așa începe povestea. Foarte curând, Gadget va fi înlocuit de un model nou, mai bun. Domnule Gheară, am venit să-ți cumpăr formula. Sunt aici jos. Aha, Fernando Linguini. Da, tu ai nevoie doar de o cantitate infimă. Asta e o glumă scurtă? Eu urăsc glumele scurte. Ai vreun motiv anume pentru care conduci ca o domnișoară? Ce vrei să spui? Respectăm limita de viteză. Adică suntem pe aproape. Abia ai ieșit din atelier Gadget mobil. Cred că e mai bine să o luăm mai ușurel. Să o iau mai ușurel. A zis ceva despre mine, șeful Quimby? Speră doar să nu mai ai și alte ghinioane, înțelegi? Câtă vreme am fost în atelier, am văzut o mașină de patrulare în boxa alăturată. Caroserie îndoită, osie ruptă. Se spunea că nu va mai reveni în poliție. Sfinte Sisoie. Mie îmi spui. Sfinte Sisoie. Doar nu crezi că... Știi tu? Să te dea afară din poliție? Niciodată. Categoric nu. Încă o gafă și vei pleca din poliție. N-ai auzit asta, nu-i așa? Ce anume? Nu contează. Uite, știu că n-am fost în formă maximă în ultimul timp. Vreau să-mi cer iertare pentru toate necazurile pricinuite. Gadget mobil, suntem parteneri. Când ești partener cu cineva, nu trebuie să-ți ceri niciodată scuze. Parteneri până la capăt? Până la capăt. Acum, avem de întreprins o investigație. La treabă! Agenția aceea Z10 pe care i-am urmărit s-au apucat cu brațele de catargul ăsta de standard, ceea ce înseamnă că am putea găsi aici indicii prețioase. Ce e acolo sub fereastră? Se numește pervazul ferestrei. Nu. Pe pervazul ferestrei. Vezi? O sticluță? Oh, miroase ciudat. Ceanură?
Hidrat de amoniu cu un strop de nucșoară. Voi duce sticluța asta la laborator ca să aflu exact despre ce substanță e vorba. Ai putea verifica eticheta. Sau aș putea verifica eticheta. Da, e exact unde credeam că e. Formula de transformare, încă nebrevetată. Agenții au băut soluția ca să le confere putere de întindere, după care, din întâmplare, au scăpat sticluța când s-au învârtit pe stâlp. Așa cum spun eu mereu, răul se poate învârti pe un stâlp, dar forțele binelui nu vor fi prinse niciodată salutându-l. Nu te-am auzit niciodată spunând asta. Pentru că tocmai am început să spun asta. De acum încolo voi repeta asta de multe ori. Wow! Nu-ți face griji, e un șoc ulterior. Dar nu a fost niciun cutremur. Și tu ce crezi că e asta? Nu sunt sigur, dar indiferent ce-o fi, senzorii mei arată că e foarte aproape. Pornește binoclul! Sfinte, Zisoie, e uimitor ce văd acolo. Catarama de la curea pare mare, cât o casă. Așa și e. Francisco Linguini, fratele mijlociu al celebrei familii Linguini. Eu știam că toți frații au înălțime de 60 de centimetri. Se pare că a crescut brusc în înălțime. Încă nu și-a pierdut apetitul pentru biscotti. Gadget mobil? Să o luăm din loc. Se pare că ne-am și lovit într-un loc. Te simți bine? Da, doar o zgârietură. Îmi revin imediat. Banca aia pe care o înfuleci e proprietatea statului Linguini. Dă-i drumul imediat! Scuze, circuitele mele de bază ar fi trebuit să riposteze. Nu-ți face griji, Gadget mobilule. I se poate întâmpla oricărei mașini. Acum, să-l aducem în fire pe acest Linguini. Pe de altă parte, retragerea ar fi o tactică foarte isteață. Puțin efort. Mă străduiesc. Arată-mi ce poți. Nu te opri până nu ajungem la secție. Am stabilit deja coordonatele. Poți să încetinești acum, Gadget mobilule? Secția de poliție. Nu pot, computerul de bord nu mai răspunde. Sfinte Zisoie! Nu știam că ați fost în Tierra del Fuego, șeful. Îți amintește discuția noastră, Gadget? Discuție? Oh, da, mi-ar plăcea să stau la discuție, dar avem un Linguini de prin Satori. Identificat în persoana lui Fernando Linguini, acesta distruge și devorează tot ce apare în cale. Inspectorul Gadget s-a dovedit până acum un rival nepotrivit pentru această molie omnivoră. Oare nu există niciun justițiar care să-l oprească? Oh, ceva îmi spune că există. Să folosesc ață dentară după masă. Oh, că tot vorbeam de masă. E timpul pentru încă o ghiftuială. La urma urmei sunt în creștere. Se pare că o anumită persoană trebuie învățată niște maniere la masă. Te deranjează dacă împrumut asta?
Nimeni nu se pune cu pastele mele! Eu sunt. Mulțumesc! Mi-ai salvat viața! Nici măcar nu știu cum te cheamă. Devon Debonair, justițiarul. Numărul meu de telefon e pe cartea de vizită, dacă mai aveți nevoie. Tu, ăla cu smoking, nu mișca! Nu știu ce crezi că faci acum, dar ai intervenit într-o investigație în curs de desfășurare. E în ordine, doamnelor și domnilor ziariști. După cum vedeți, am totul sub control. Debonair, cu B bine articulat, nu bolborosit. Inspectore Gadget! Știre senzațională! Inspectorul Gadget și Gadget Mobilul au sosit târziu, din nou, la locul unei calamități care ne pune în pericol. Gadget Mobilul a avut o serie lungă de accidente și defecțiuni mecanice, ceea ce ridică îndoiel cu privire la capacitatea lui Gadget și a vehicolului său de a apăra metropola. Pe de altă parte, un nou justițiar apărut în oraș pare a avea toate aturile. Devon Debonair, adică e erou, e chipeș, e disponibil. Iar acesta este doar începutul. Dr. Gangleon, ce plăcut din partea dumneavoastră să mă sunați înapoi. Voi mai avea nevoie de formulă. Mă ocup de ea acum. Imediat veți avea o șarjă. Nu imediat. Acum! Publicul a început să-l respingă pe inspectorul Gadget. Odată ce el va dispărea din peisaj, metropola va fi a mea. Iar năpărlești, te-am avertizat. Servire la mașină. Așadar, cum e uleiul? Bun, cred. Nu prea mi-e foame. Gadget, știu că nu m-ai adus aici doar pentru a-mi toci cauciucurile. Ai ceva să-mi spui? Da, ei bine, mă întrebam, te-ai gândit vreodată să te pensionezi? Să mă pensionez? Clar că nu. De ce aș vrea să... Se spune că e extraordinar. Departamentul îți organizează o petrecere, șeful îți dăruiește un contor de aur. Ho! Nu pot să cred. Vrei să te descotorosești de mine? Nu e decizia mea, Gadget Mobilule, ci a șefului. Am cam dat-o în bară cu linguinii, știi? Bine spus. Noi am dat-o în bară. Trebuie să ripostăm împreună. Tu crezi că n-am încercat? Ar fi trebuit să mă vezi. M-am dus direct în biroul șefului și i-am spus totul în față. Dacă vrei să scapi de Gadget Mobil, atunci îmi predau și eu insigna. Și n-a mers? Dă-mi insigna! Nu, am fost prea rapid pentru el. Îmi pare rău de asta, Gadget Mobilule. Am făcut tot ce am putut. O, da, chiar am avut impresia asta. Te vor aranja foarte frumos. În Florida, după câte am auzit eu. Briza oceanului, apusurile de soare, decapotabile grozave. Parcă eram parteneri până la capăt. Da, dar din nefericire, capătul e mâine dimineață. Pentru cine mă părăsești? Pentru vreo puicuță sportivă abia ieșită de pe linia de asamblare. Am văzut o mașină R2K. S-ar putea să încep... Aha! Mi s-a părut mie că am detectat mirosul altei mașini. Hei, nu mai scoate aburi pe nas. Dacă nu te-ai fi dezintegrat în biroul șefului... Coboară! Bine, de acord. Ce partener te-ai dovedit a fi?
chestia asta ce face? Scanare parabolică cu infraroșii permite detectarea activității infracționale ascunse. Oh, a detectat ceva. Casa aceea de pe colț are televiziune prin cablu, dar în mod ilegal. Inspectore? Sfinte Sisoie, poți să vezi prin pereți, nu-i așa? Desigur, sunt echipat cu tot felul de dotări uimitoare. Da, la fel ca femeia aia care face duș. Bine ai venit, Gadget mobilule. Gadget mobilul va fi surprins. Au venit, ascunde-te! Surpriză! Oh, mulțumesc, nu m-am așteptat. Tor! Unde e Gadget mobilul, unchiule? Ei bine, Penny, eu a trebuit să-l înlocuiesc. Cum? Cred că termenul potrivit e pensionare. Sper că nu e glazurat cu ciocolată. Îmi provoacă multe gaze. Cum ai putut, unchiule? Gadget mobilul, nici nu ne-am luat la revedere. Ascultați, prieteni, eu... Înainte de a pleca, inspectore, mi-ai putea arăta care e camera mea? Asta e camera ta, Erdoica. Nu poate fi adevărat. Pereți muceriți, pete de ulei, pânze de păianjeni. E absolut inacceptabil pentru un vehicul justițiar de calibrul meu. Inspectore? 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 Fiți serioși, odată ce îl veți cunoaște pe Erdoica, vă va plăcea. Nu asta e ideea. Gadget mobilul era partenerul tău. Nu renunți la cineva pentru că a avut câteva defecțiuni. A avut mai multe defecțiuni. Nu mai făcea deloc față. Nu prea am înțeles niciodată expresia asta. De ce să faci față dacă se poate să faci și spate? Ce urmează acum? Dacă am gripă, o să mă duci la orfelinat? Dacă creieraș are pureci, îl duci și îl neciniaz? Inspectore? Nu acum, Erdoica! Mai rău este că Gadget mobilul te vedea ca pe un prieten. I-am fost prieten, adică îi sunt. A fost doar decizia șefului. N-am avut nicio șansă. Trebuie să discutăm neapărat despre cazare. Gadget mobilului îi plăcea mult garajul. Sunt sigur că îi va plăcea și mai mult noua lui casă. Florida, cred. Nici măcar nu știi? Nu ne-am despărțit în cei mai buni termeni. Dar poți fi sigură că se depun toate eforturile pentru a-i face anii de pensionare cât mai plini de confort și demnitate. Pentru că așa merită. Gadget mobilul, ha? Exact ce aveam nevoie. Un alt automobil care are probleme cu gazele. Grăbește-te, nu avem toată noaptea, Super Eddie. Veniți la salonul lui Super Eddie, unde avem multe mașini preferate de voi, la mâna a doua, toate la un preț scăzut, atât de scăzut că vă va băga în groapă! Așa e bine? Da, mai bine nu se poate. Îți zic eu că el e. Nu cred asta. Eu zic totuși să-l întrebăm. Întreabă-l tu. Care-i treaba? Nu fac nimic. Sunt Velvet mobilul. Am fost partenerul lui Velvet, celebrul justițiar amator de dans prin anii 70. Știi tu, când muzica disco era la mare căutare. El e Cappy, fostul partener al lui Doc Pericol, din epoca de piatră. În anii 50, nu cu mult timp în urmă. Întreabă-l. Da, știi? Probabil că ți se spune des asta, dar semeni mult de tot cu Gadget mobilul. Sunt Gadget mobilul. Vezi? Ți-am spus eu. Să-mi deconecteze cineva cablul de alimentare. Nu o lua în seamă. Se gândește că dacă o mașină ca tine a fost aruncată, noi nu mai avem nicio șansă să ne cumpere cineva ca să revenim în circuit. Adică aici suntem vânduți? Doar dacă ai noroc. Noroc? Ce poate fi mai rău de atât? Eu nu trebuia să mă aflu aici. Ție nu ți-au servit povestea cu pensionarea în Florida, nu-i așa? Cum de ai?
Trezește-te, R2K, avem multe de... Sfinte, Sisoie, cum ai... Cred că ai stat treaz toată noaptea. E bine, e cam greu să dormi în asemenea condiții. Înțelegi? Am analizat ultimele infracțiuni din metropolă. Apoi am verificat numele făptașilor în diferite baze de date. Ale poliției, ale hotelurilor. Am verificat și online. În calitate de justițiar cu experiență, aș fi putut să-ți spun că nu ai făcut altceva decât... De fapt, am dat lovitura. Uite de la perete. Farurile mele au capacitatea de a proiecta imagini. Fernando Linguini s-a cazat la acest hotel cu 3 zile în urmă. Camerele cred că sunt enorme. Are 30 de metri înălțime. Nu și atunci când s-a cazat. Camerele hotelului au înregistrat asta. E mic, apoi devine uriaș. E evident ce se petrece aici, nu-i așa? Un mister sub chipul unei ghicitori înfășurată într-o enigmă. Unchiule Gadget, nu ai zis că ai găsit o sticluță cu o formulă de transformare în timpul unei misiuni recente? Da, dar ce legătură ar putea avea o formulă de transformare cu transformarea lui Linguini dintr-o persoană scundă într-una uriașă? Ei bine... Desigur, a folosit formula de transformare pentru a se transforma. Întrebarea care apare acum e, de unde au obținut infractorii formula aceea? S-ar putea să avem o pistă. Linguini a dat câteva telefoane din camera de hotel. Camerele de supraveghere din hotel văd orice. Folosindu-mi abilitatea de a vedea mărit lucrurile, am putut aflu ce număr a format. Avem o pistă. Persoana pe care a contactat-o e... Senior Gheară. Fără îndoială, un nume fals atribuit de doctorul Gheară. Bănuiam eu că el e în spatele acestor delicte ciudate. Unchiule Gadget, să știi că doctorul Gheară se află în spatele fiecărei infracțiuni din oraș. Și așa avem un tipar. Dacă aflăm adresa numărului de telefon, găsim burlogul doctorului Gheară. Am încercat deja. Din nefericire e un celular, ceea ce face imposibilă stabilirea unei locații exacte. Dar am detectat că și-a stabilit cuibul undeva în munții Diablo. Foarte curând, Gadget. Foarte curând. Atât de curând încât va fi mai curând decât crezi. Victoria va fi a mea. Înfrângerea ta va fi oribilă și teribilă și... Doctore Gheară! Să nu mă mai întrerup când perorez împotriva lui Gadget! Acum e difuzată telenovela dumneavoastră. De ce n-ai spus așa, zevzecule? Vom reveni la toate odraslele mele după o pauză de publicitate. Am pierdut începutul. Iată un model tocmai achiziționat, o adevărată frumusețe folosită în peste 1200 de investigații de nimeni altul decât inspectorul Gadget. Ați auzit bine, singurul și unicul Gadget Mobil. Gadget Mobilul. Oh, am planuri pentru tine. Inspectore, n-ar trebui să patrulăm pe străzi, să luptăm împotriva răului? Imediat. Nu mi-ai spus că farurile tale sunt cuplate la cablu. Gadget Mobilul. Mă numesc R2K. Nu-mi place să mă numești ca pe vechea ta mașină. Iată un model tocmai achiziționat, o adevărată frumusețe folosită în peste 1200 de investigații de nimeni altul. Florida? Gadget. Ați auzit Trebuie bine, să plec și unicul acum. Gadget Mobil. Cum rămâne cu investigația noastră, inspectore? Inspectore? Urmează spectacolul. Oh, nu altă reclamă. Clienții, polițiști celebri, supereroi, vin să ne examineze. Se uită la noi, dar nu ne cumpără niciodată. Resemnați-vă. Am trăit deja ce a fost mai frumos. Eu unul nu. Dacă apare clientul potrivit, am revenit pe străzi luptând cu infracționalitate.
avut dreptate. Cei mai frumoși kilometri ai vieților noastre sunt în spatele nostru. Da, ne aflăm deja la o scurgere de ulei de a fi făcut sferfeniță. E aici cine cred eu, oare? Da! Gadget mobilul! Unicul, originalul, foarte valorosul! De ce a abandonat Gadget o mașină ca tine? Îmi tot pun și eu întrebarea asta. Ce zici, prietenul meu de oțel? Vrei să revii în acțiune și să lupți împotriva răului cu mine? Dacă vreau. Sper că nu ai de gând să te folosești de mine un timp, apoi să mă dai la ruginit, așa cum a făcut Gadget. Nici vorbă. Vei fi un compatre de plin. Devon Debonair și Gadget mobil... Nu. Mai bine, Debonair mobilul. Ce zici? Aș spune vândut. Ne revedem pe străzi, prieteni. Fă-ne mândri, frumușelule! Ce priveliște! Perfecte pentru a te uita din decapotabilă, dar avem alte priorități. Să te instalăm mai întâi. Unde te duci? În garaj. Credeam că... Camera ta e acolo. Wow! Toate astea? Pentru mine? Îmi place! Nu uita, Debonair mobil. Tu și eu merităm cei mai buni, pentru că suntem cei mai buni. Oh, aproape că am uitat. Dacă ai nevoie de ceva, apasă pe butonul ăsta, iar Inga va avea grijă de tine. Vrei să te lustruiesc? O, da! Categoric, da! Distracție! Ai venit prea târziu. Gadget mobilul a fost vândut. I-ai frânt inima, să știi. E doar o mașină. E mecanică. N-are inimă. Și tu ești mecanic. Tu n-ai inimă? Se pare că nu. Dar cine? L-a cumpărat? Justițiarul acela nou care e pe toate paginile ziarelor. Devon Debonair. Dacă ai venit să cumperi un vehicul justițiar de încredere... Mulțumesc, dar am deja unul. R2K. De mare încredere. Doar că nu e Gadget mobilul. Deci, doctore Ganglion, cum progresezi cu noua formulă îmbunătățită? Rezultatele sunt foarte promițătoare. Am putut să extind efectele duratei formulei cu încă vreo câteva ore. Nu e destul de bine. Efectul trebuie să dureze mai mult ca planul meu să fie dus la bun sfârșit. Voi încerca să dublez conținutul de izotopi, dar nu înainte de weekend, chiar dacă viața mea ar depinde de asta. Ce ar depinde? Viața e frumoasă, pisicuțo. Fiecare infractor delicvent din oraș va striga după această formulă, iar eu voi controla distribuirea ei. Îți dai seama ce înseamnă asta? Îți dai seama? Grămezi de bani, grămezi de bani. Odată ce Gadget va dispărea, nimic nu o să mă mai oprească. Doctore Gheară! De câte ori ți-am spus să nu mă mai întrerup dacă râd ca un maniac? Scuze, domnule, dar așteaptă de mult. Prea bine, poftește-l. Oh, robotul zăbezilor, ești foarte spilcuit astăzi. Ai venit să cumperi formula? Da, m-am gândit să o încerc. Vreau să dau lovitura în centru, doctore. Oh, da, pungășiile din centru, bătrân, dar bun. Oh, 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 aia e ascunzătoarea mea personală. Poftim. Te deranjează ceva? Eu nu mă mulțumesc cu mărunțiș. Nu, sunt puțin îngrijorat pentru... Inspectorul Gadget, eu n-aș fi. Cel puțin nu pentru mult timp. Nu,
pentru justițiarul cel nou, Devon Debonair. Oh, sau pentru el. Am situația sub controlul mâinii. Sau să spun al ghearei. Am detectat o scădere drastică de temperatură, inspectore. Un lucru foarte neobișnuit. Presiunea ta a scăzut dramatic, R2K. Pornește termometrul. Anulează. Pornește apărăturile de urechi. Pornește curățătorul de gheață. Mi-a înghețat antigelul. Aha! Vinovatul pentru frontul de gheață din fața noastră e chiar înainte ochilor noștri. Ticălosul de robot al zăpezilor. Nu te grăbi, înghețatule. Pornește aruncătorul de flăcări. Pornește propulsatorul. Pornește lenjeria termică. Pornește nasul de morcov. E cel mai amuzant lucru pe care l-am văzut de când surioara mea a înfulecat zăpada galbenă. A venit Devon, iar omul de gheață e pe cale să se topească. Cine spune asta? Adică, cine a zis? Asta a zis. Mă topesc! Devon Debonair și noul lui partener Debonair Mobilul i-au uimit azi pe cetățenii metropolei. L-au învins pe robotul zăpezilor, infractorul de gheață, sau ce-a mai rămas din el. Rugat să spună câteva cuvinte, fabulosul justițiar a spus: Asta e meseria mea. Tot legată de acest caz e povestea unui alt justițiar care nu-și mai cunoaște meseria, inspectorul Gadget. În timp ce robotul distrugea orașul, Gadget n-a făcut altceva decât să stea pe tușă, înghețat ca o statuie. După părerea mea, suntem martori la ridicarea lui Debonair și la căderea lui Gadget. Graficele nu mint niciodată, Gadget. Ai dat-o de prea multe ori în bară în ultimul timp și... Scuze, șeful. Da, înțeleg. Ajung acolo. Cât ai clipi? O infracțiune în desfășurare? Magazinul de haine. Trebuie să fac o probă. Te zbor de aici imediat. Cariera ta e în joc, iar tu te ocupi de închirierea unui smoking? La salarul meu nu-mi pot permite să-mi cumpăr un costum, crede-mă. De ce ai nevoie de un smoking? Premierea de diseară. Sper să duc acasă premiul cel mai bun justițiar. Vei avea noroc dacă vei fi încoronat ingherul anului. Nu cred că sunt pregătit pentru asta, șeful. Vino-ți în fire, Gadget. Dacă o mai sfeclești odată, te dau afară din poliție. A venit, iată-l! Bună seara! O întrebare, vă rugăm. Mă rog, poate că vor face coadă să-mi facă poze în momentul când vor vedea cât de multe premii voi primi. Ei bine, da, apoi, da, am spus-o. Singurul premiu care contează e justițiarul anului. Și la cât de mult am muncit, sigur e al meu. Și acum, pentru premiul justițiarul anului, nominalizații sunt
inspectorul Gadget, inspectorul Wendell Waxtel și pentru prima dată, inspectorul Devon Debonair. Câștigătorul e Devon Debonair. Iam eu! Ce v-am spus eu? Ce v-am spus eu? Unchiule Gadget, n-ai câștigat tu, ci Devon Debonair. Eu, ei bine... Asta e meseria mea. Asta e discurs pentru el? Asta e discurs. Poate anul viitor, unchiule Gadget. Și acum, pentru prima dată, un premiu special pentru supermașina anului. Câștigătorul e, desigur, Debonair Mobilul! N-aș fi reușit niciodată fără prietenia și sprijinul de care ar fi putut avea parte o mașină din partea cuiva, și anume Devon Debonair. Am fost atâția ani împreună și nici măcar un mulțumesc. Tu l-ai lăsat la greu, unchiule Gadget. Șeful l-a lăsat. Șeful! Nu vreau luna de pe cer. Un simplu mulțumesc ar fi ajuns, sau cel puțin să văd că ar intenționa asta. Sau să aud doar prima parte a cuvântului mulți. E chiar atât de greu de pronunțat asta? Nu am deloc chef de asta. Se numește a fi un cavaler, unchiule. Ai fi vrut ca Gadget Mobilul să fie aici dacă ai fi câștigat. Ceea ce n-am obținut. Mulțumesc că mi-ai amintit asta. Dacă n-ai nimic împotrivă, eu am cam tulit-o de aici. Pornește rolele de putere. Vreau să mulțumesc Academ. Au. Așadar, bună. Așadar, bună. Pari însetat. Da, la premiere întotdeauna găsești un punci bun. Dacă nu mă înșel, conține un strop de mandarine, nu? Deci, ai trecut pe la salonul auto de pe strada Ulmilor? Nu, dar am auzit că e grozav de... Nu am avut timp. Devon și eu am fost ocupați cu salvarea orașului. Vreau să știi, Gadget Mobilule, că îmi pare extrem de rău. Acum sunt Debonair Mobil. Bine, Debonair Mobilule, uitasem. I-ai adoptat numele? Băiatul ăsta îți dă dureri de cap? Nu, e în ordine, Dev. Penny, creieraș. Felicitări pentru premiul Gadget Debonair Mobilule. Pornește cutia de șervețele. Foarte ciudat. Face asta doar în preajma pisicilor. Sau a cuiva care are o pisică. Îți plac pisicile, Devon? Nu am fost niciodată un fan al lor. Ciudat! Pe mâneca hainei observ că aveți păr de pisică, domnule. Nu prea cred. L-ai fi luat de la una din multele mele admiratoare care îmi cerșeau autograful. Cred că tu nu ai problema asta. Nu-i așa, Gadget? Nu, categoric nu. Deci, se face târziu. Trebuie să-mi fac somnul. Cred că tu vei sta până târziu, Gadget. Așa e. Cât vreau eu. Eu nu am nicio interdicție. Individul ăla îmi dă fiori. Ha?
Analiză efectuată. Felinus folliculus detritus, cunoscut drept păr de pisică. Devon a mințit cu privire la părul de pisică. Mă întreb ce alte minciuni a mai spus. Da, nu se știe cu ce alte animale s-a mai asociat. Bun venit pe opriținfractorii.com. Caută Devon Debonair. Nu s-a găsit niciun rezultat. Bine, să pornim o căutare universală pe web. Devon Debonair cu toate numele lui false. Nu s-a găsit niciun rezultat. E ciudat, ca și cum ar fi apărut din neant. Devon Debonair, justițiarul anului. Ce onoare pentru el! Asta e meseria mea! Îți spun, Velvet mobilule, nu trebuie decât să ajung la 50 de km la oră și mă pot proiecta în ce an vreau eu. Ei bine, aici avem o controversă. Nu poți să ajungi la 50 de km la oră. Pariem? Aha. Pe 2 litri de ulei de motor din ăla bun cu densitate 40. Bună, prieten! Debonair mobil! Doar nu te-ai întors. Doar în vizită. Vreau să vă arăt ceva. Wow! Un premiu al justițiarilor? Ne-ai făcut mândri, amice. Vreau să vi-l dăruiesc vouă. Serios? De ce? Ca amintire. Chiar și atunci când ești foarte deprimat, te poți ridica pe vârful muntelui. Chiar ai reușit. Ai obținut o viață foarte palpitantă și un partener grozav. Nu ți-e dor de gadget? Așa, puțin? Glumești? Am uitat complet de el. E grozav. Ar fi trebuit să-i vezi expresia când i-am spus că te-a luat Devon Debonair. Adică, Gadget a venit aici? Da, de îndată ce te-a luat Devon. Hehe, ce supărat a fost Gadget. N-am știut. Am crezut că odată ce i-am plecat din garaj m-a și uitat. Nu uita, el te-a lăsat baltă. Da, știu, dar poate că nu a avut de ales. Poate că am dat-o în bară și l-am dezamăgit. Poate ne vedem pe străzile rele din oraș. Parcă voia să ne dea nouă trofeul. Vrei să te lustruiesc? Nu, Inga, nu acum, mulțumesc. Bine, apasă butonul, iar eu te lustruiesc. Unde ai fost? Ai bătut drumurile în căutarea unor infractori din alte locuri? Nu, am fost doar pe aici, prin jur. Nu puteam să dorm. Încă ți-e dor de el, nu? Uneori. Nu prea știu ce să cred. Păi, cred că avem de lucru acum. Tocmai am primit un pont cu privire la locația secretă a unui anume doctor Gheară. Nu mai spune! E o chestie grozavă. Neasemuită. Și întrucât va fi o captură atât de importantă, m-am gândit să-l rog pe Gadget să mă ajute. Ai face tu asta? Hehe, doar amândoi luptăm pentru cauza cea dreaptă, nu? Vrei să-l chem tu? Ei bine, nu știu. M-aș simți... Înțeleg, nicio problemă. Mă ocup eu de asta. Ce amabil e. Chiar am făcut echipă bună. Bună, șeful. De fapt, sunt Devon Debonair. Mie mi se pare ciudat. De ce să-ți ceară ție un vânător de glorie ca Devon să-l ajut să-l termine pe Gheară? Pentru că, Penny, unchiul tău e un justițiar de succes, foarte inteligent. Devon sigur vrea să-mi folosească expertiza valoroasă. Erdoica, să o luăm din loc. Nu știu, creieraș, mai bine urmărește-l. Da, șeful, bârlogul lui Gheară.
Apoi vei ajunge la o bifurcație, de unde trebuie să faci 78-80 de pași în funcție de mărimea ta la pantof. O clipă! Acolo e! Scuze, șeful, nu te mai aud. Ne vedem acolo. R2K, adu-mi aminte să-mi iau un telefon celular nou. Acesta e al doilea bârloc ca frumusețe pe care l-am văzut vreodată. Sârmă ghimpată, turn de control, lumini de căutare cu laser. Lumini de căutare cu laser? Sfinte, Zisoaie, ascunde-te! Inițiez vopseala de camuflaj. Așteaptă-te, Boner mobil. Dar, Devon, vreau și eu să... Eu îi arunc afară, iar tu îi prinzi. Asta e strategia, corect. Pregătește lansatorul de rachete cu neutron, R2K. N-ar trebui să-i așteptăm pe Devon și pe șef? Crengile alea ascund foarte bine un mecanism sofisticat de securitate. Gheara e gata să ne apuce. Am venit aici în urma unui pont dat de Devon. Mi se pare corect ca el să... Nu e vorba de glorie, R2K. Bine, poate că nu mai puțin. Dar indiferent de cum ar fi lansatorul de rachete cu neutron... Foc când ajung la 3. 1, 2... Stai pe loc, Gadget! Exact la timp, șeful. În exact o secundă îl vom prinde pe doctorul Gheară și îl vom băga în închisoare. Gadget, tontule, asta e o închisoare! 3. Repede. Da, să mergem. Ce ziceai, șeful? Ăsta nu e bârlogul lui Gheară! E noua închisoare de maximă siguranță! Nu vă grăbiți! Sunteți arestat cu toții! Slavă cerului! Bună treabă, Devon de Boner! Gadget! Nu știu ce fel de scamatorie ai încercat să faci, dar să știi că de data asta ai depășit orice limită! Ești concediat! Șeful, am primit un pont că ăsta e bârlogul lui Gheară. Întreabă-l pe Devon. Minte. Din fericire, patrulam prin preajmă și i-am prins pe evadați. Dacă n-ar fi fost aici, agenții lui Gheară ar fi terorizat iar metropola. Dar tu m-ai sunat. Imaginația nu mi-a jucat feste. Nu, îmi amintesc cum a sunat telefonul. Tu erai. Să mă sun, Gadget. Ai atâtea dispozitive care mi-ar prinde bine și mie dacă aș fi paznic. Ei bine, misiunea mea s-a încheiat. Scuzați-mă, dar am un oraș de patrulat. Vino mai târziu pe la biroul meu, Devon. Te invit la prânz. Cât despre tine, Gadget... Nu știu sigur dacă sunt liber la prânz, șeful. Să-mi verific agenda. Până la ora 5 vreau să-ți iei toate lucrurile din birou. Ai înțeles? Dar eu rămân fără prânz? Care-i problema? Schimbare de strategie? Da, o schimbare de strategie. Devon, cum rămâne cu Gheară? Cum rămâne cu Gheară? O clipă. N-am mai fost pe aici până acum? Ei bine, asta e o scurtătură. Mai încet, ne îndreptăm direct spre... Hei, aici e bârlogul lui Gheară. Așa e. Lua
Scoați rabla asta din fața ochilor mei. Inspector Gadget. Gadget, așteaptă! Îmi dați o altă șansă, șeful? Nu, am nevoie de insigna ta acum. Dă-mi odată! Ce faci? Dă-mi odată! Dă-mi! Așadar, s-a terminat acum. S-a terminat, desigur. Da! Presupun că ne putem întoarce acasă, R2K. Cum adică ne? Ha? Îmi pare rău, inspectore, dar eu lucrez pentru departament. Mi s-a dat o altă misiune. A fost o onoare pentru mine. Inspectore, ciao! Și tu, R2K? Am ajuns, amice, știu că nu am discutat prețul, dar am o ofertă grozavă pentru tine. Ce zici de oferta asta în schimbul distrugătorului? Te las să pleci viu de aici. Vândut. Asemenea prețuri te bagă în groapă. Am măcar dreptul la o ultimă rugăminte? De ce nu? Am venit pe lumea asta drept Gadget Mobil. Vreau să plec cu același nume. Ce emoționant! Are careva vreo batistă? Acum, zdrobiți-l! Velvet Mobil! Cappy! Cum? Când l-am văzut pe Super Eddie că îl scoate pe distrugător, am știut că e în neregulă ceva. Le ținem noi piept rataților. Tu ai treburi neterminate de făcut. Gadget Mobil. Am revenit pe front. Nu pot să cred câți bani fac taximetriștii. Să nu uit, să mă gândesc la taximetrie ca la o nouă carieră. Unchiule Gadget, creieraș a găsit o dovadă de care cred că vei fi foarte interesat. Are legătură directă cu gheară. În caz că nu ai auzit, Penny, nu mă mai ocup de caz. Nu mă mai ocup de niciun caz. I-a scăpat lui Devon. Formula de transformare? Nu sunt sigur, dar asta ar putea însemna că Devon Debonair are legături directe cu gheară. Da, iar asta înseamnă... Stai așa, Devon Debonair nu are legături cu gheară. Chiar el este gheară. Să nu tragem concluzii pripite, Penny. Munca de detectiv presupune meticulozitate. Cartea de vizită a lui Devon, uită-te la ea. Sfinte, Sisoe, încă mai port asta? Doar nu crezi că are microbi, nu? Numărul de telefon e același cu numărul pe care l-a format Linguini, numărul lui Gheară. Asta înseamnă că... Ți-am luat înainte, Penny. Înseamnă că fie Devon și Gheară pun la cale un plan prin telefon, fie că Devon e Gheară sau viceversa. Unchiule Gadget, trebuie să revii asupra cazului. Aș face asta, dar nu mai am mașină, iar taxiurile în orașul ăsta sunt absolut... Ba da, uite, ai mașină. Gadget Mobil, te-ai întors! Bine, să lăsăm chestiile siropoase pentru mai târziu. Avem de lucru acum. Devon și Gheară sunt una și aceeași persoană. Sau viceversa, știu. Iar eu știu unde e bârlogul lui.
Gadget mobil, la drum! Bine. Bine, gheară, te-am încolțit. Ești cu ghearele ridicate. E ultima ta șansă. Putem aborda calea grea sau cea dificilă. Bine, dacă așa vrei, pornește arsenalul lui Gadget. Să plecăm. Nu prea cred. Pornește plasa pentru floturi. Stai, dăm drumul! Dacă nu mișcați, nu pățiți nimic. Vechea mea frază. Nu faceți ca mingea disco a justiției să se învârtă. Pentru voi s-ar învârti. Hei, nu mi-ai auzit fraza celebră? Ți-am spus să nu miști. E ora pentru bugălubul meu electric. Unu, 2 și 3. Asta e substanța care i-a permis lui Gheara să se transforme. Știu doar că dacă asta e o altă alergare după cai verzi pe pereța lui Gadget, atunci va fi concediat. Oh, da. Cappy, Velvet Mobil, glumiți? Și totul într-o zi de scălâmbăială pe aici, prietene. Poate că ne-a ruginit nouă capota, dar tot mai avem o scânteie în bujie. Nu știu cum să vă mulțumesc. N-am fi reușit fără voi doi. A fost o nimica toată. Ne-a prins bine să ieșim puțin la aer, să se mai șteargă praful de pe noi. Bine spus, amice. Nu știu cum vă simțiți voi, dar eu mă simt mai tânăr cu 10.000 de kilometri. Se pare că de aici încolo tu deții controlul, Gadget mobilule. Cred că noi doi ne vom întoarce la Super Eddie. Tocmai mi-am amintit ceva. Cred că ăsta va aparține vouă. Premiul justițiarului pentru... Super mașina anului. Mai trebuie să-i fac o ajustare minoră. Așa, perfect. Premiul justițiarului pentru super mașinile anului. O duci tu în locul meu, amice. Eu am ceva în far. Desigur, Cappy, desigur. Oh, nu pot să cred. Nu știu cum ai reușit asta, Gadget, dar bravo! Mi-am făcut doar meseria. Te poți realătura poliției dacă vrei. La fel și tu, Gadget mobilule. El e cel care ne-a concediat pe amândoi. Chiar vrei să mai lucrăm pentru el? Gadget mobil e o observație excelentă. Pe de altă parte, uneori trebuie să lași trecutul să fie trecut. Șeful, am retezat organizația lui Gheară, dar din nefericire, Gheară a reușit să scape din nou. Nu e de mirare, având formula de transformare, Gheară se poate deghiza în oricine sau orice. Ai dreptate, Penny. Ar putea fi oricine. Pornește mecanismul de constrângere. Gadget? Vei fi pedepsit pentru asta, Gadget! Spune asta judecătorului, șeful, sau să spun Gheară? Dar sunt adevăratul șef! Tu știi asta, Gadget mobilule! Senzorii tăi pot detecta un prefăcut! Vorbește la volan, pentru că senzorii nu te ascultă acum. Gadget! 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 Gadget!